Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce nebunie vă tentez astăzi. Știți voi ce e asta? Gușă de porc fiartă, frecată cu usturoi și cu paprika. Boia, adică obalt, cum îi zicem noi, din limba maghiară, obalt soluna. Obalt e de la obalni, adică a fierbe încet. Și aia se folosește termenul la fierberea mezelurilor în cazan, că este un cazan foarte mare în care la tăierea porcilor se pun diverse organe la fiert sau preparatele care necesită o părire, cum e maioșul, adică leberul, adică pateul de ficat, cum se zice și la noi, sau caltaboșul și altele. În mod tradițional, rețeta asta pe care o fac și maghiarii, o fac și cehii, o fac și polonezii și sârbii și austriecii și bineînțeles că și în Ardeal și Banat e cunoscută de sute de ani. Se face prin fierberea gușei de porc, deci vorbim de gușă, nu piept de porc, nu slănină de pe spate, efectiv gușa, bărbia porcului. Și se fierbe, cum o să vedeți, într-o marinadă aromată. Da? Deci nu în moare de varză, nu în alte chestii. Am încercat odată și în povestea asta și nu e pe gustul nostru și nu este originalul. Așa că haideți să vedem cum se face rețeta asta faină ca să obțineți o gușă care se topește efectiv în gură și poate fi întinsă pe pâine. Uite aici cât e de fain fiartă. La treabă. Pentru rețeta de obalt, cu mare bucurie am găsit chiar produsul potrivit. Gușă de porc, da? De la Selgros. Uite cât e de faină. Are și straturi de carne. La Carmangerie o găsiți. Bucata mea are 946 de grame. Pe site nu avem rețeta pentru 700 de grame, așa că o să multiplic cu 1,3. Deci pun cu o treime în plus. Dacă era acolo erau 3 linguri de sare, pun 4 și așa mai departe. Și acum o să vă arăt mai bine. Deci nu se folosește la rețeta asta sub nicio formă Kaiser. Kaiser este de pe burta porcului, nici slănină groasă de pe spate, aia tare, aia se pune la cârnați. Deci produsul ăsta tradițional ardelenesc, bănățan, care se găsește și în Ungaria, că de acolo vine rețeta, și la cehi, și la sârbi, și în Austria, se face cu gușa de porc. Deci e sub bărbia lui, da? Obraz, bărbie. Pentru că are cu tot o altă structură și altă consistență decât alte bucăți de slănină. Nu trecem direct la fierberea ei, ci, conform rețetei foarte vechi de familie, de la străbunici, îi facem un paț. Știți ce e la paț? Bites, adică o marinadă. Și o ținem câteva ore, cel mai bine peste noapte. La bucata asta de 964 de grame, aproape 1 kg, avem nevoie de 4 litri de apă rece, pe care am pus aici, o cutie potrivită de plastic care să aibă și capac. Și acum pun așa, 4 linguri bune de sare. Pe care le și agit un pic aici. Agit sarea ca să se dizolve mai repede. 3 lingurițe de boabe de piper negru. O foaie de dafin. 5, 6 chiar căței de usturoi, acum la mei fiind foarte mare am pus 5. Și o ceapă roșie faină, destul de mare. După ce am dizolvat bine aici sarea în apă, voi pune piperul și foaia de dafin, ceapa tăiată rondele mari, chiar nu ne interesează, pot fi subțiri ca să iasă mai bine gustul din ea, deci nu le punem așa jumătăți, un pic trebuie tăiată ceapa, așa. Le mai și desfacem așa în mână când le punem aici, o să fie cât mai împrăștiate în bites. Saramură sau marinadă sau marinată, cum apare mai nou în Dex. Așa, cu usturoi simplu, zdrobim, tocăm și așa mai departe. Zdrobim, tocăm mare. Nu trebuie dat prin presă. Chestia asta, că ținem peste noapte, pe lângă că frăgezește un pic straturile de grăsime, va și impregna bucata de gușă cu arome deosebite. Și apoi după ce o fierbem, că o fierbem exact în baițul ăsta în care o să stea, în ăsta îl și o fierbem,
atunci vine alt usturoi pus mâine. Când îi facem stratul ăla fain roșu de paprică, de boia cu usturoi. Ăla e altul. Asta e așa, numai pentru marinat și fiert. Și acum luăm frumos și usturoiul ăsta și îl punem în cădiță. Și mai stăcăm un pic să vedem cum stăm cu sarea. Băi, ce faină e băița! Mai desfacem ceapa unde e așa legată. Mai și strivim un pic să mai iasă mai bine aromele. Putem strânge un pic de ea așa. Și acum luăm bucata de gușă și o cufundăm în saramura. Putem să punem și cu șoricul în sus, în jos. Mâine, eventual înainte de a o fierbe, o întoarcem. Așa o lăsăm câteva ore cu șoricul în sus, pe urmă cu șoricul în jos. Punem capac, mergem la frigider, cel puțin, deci 2 ore infim. Peste noapte cel mai bine, 12 ore și mai bine. Și ne vedem mâine când o fierbem. Na, așa arată a doua zi gușa de porc, obaltul, după ce a stat în saramura asta aromată. Deci apa și-a pierdut culoarea, s-a înmuiat, na, au luat arome faine. Și așa cum îl punem la fiert. Îl mut în oală și va fierbe exact în apa asta în care s-a marinat. Pun așa. Și acum torn tot cu ceapă, usturoi, dafin, piper. Tot, inclusiv astea. Le punem și punem la fiert. Cât? Până se înmoaie. Puteți face și la oală sub presiune, acolo cam 45 de minute, o oră, aici s-ar putea 2 ore să dureze. Din păcate nu am o oală mai mare care să meargă pe plita cu inducție. Eu aici sunt de plasare. Și așa că la început o să mai scot eu un pic din apă. Da, o să o pun pe parcurs pentru că va scădea. Uite așa. Scot aici din ea cam 2 boluri. Le las aici în cutie și le voi pune pe parcurs. Ceapa să meargă înapoi. Cam așa. Și acum la fiert. La început putem să-i dăm foc mare sau putere mare la plită. Când începe să clocotească, deja reducem la mediu. Putem pune și un capac așa întredeschis, dar urmărim nivelul lichidului. Când scade, completăm cu zeama ce-o rămas. Pentru că are sare în ea și are arome. Ne vedem peste cam 2 ore, o oră jumate, 2 ore. Gușa de porc o fiert cam 2 ore în oală, la foc destul de mic. Proba este cu furculița. Hopla! Dacă trece prin șoric, trece. Am probat și înainte. Putem stinge focul. Eu am completat, că a scăzut lichid, i-am pus ce-a rămas extra în cutie și-o tot fiert. Și acum, o variantă e să-l scoatem pe farfurie. A doua variantă, mai elegantă, este să folosim 2 tocătoare și hârtie de copt ca să-l presăm. Și o să vedeți de ce, pentru că este încovoiat. Acum îl scot de aici, îl scurg, obaltul, de-aia zic așa. Și uite ce încovoiat e șoricul. Și acum pe primul tocător pun prima bucată de hârtie de copt și pun gușa. Uite ce fain, e perfect fiartă. Și ca să aibă formă frumoasă, o acopăr cu a doua bucată de hârtie de copt. Pe aici, pe lateral, o să se răcorească. Și îi pun deasupra un alt tocător și greutăți. Aici trebuie pus ceva serios deasupra. Și lăsăm așa la temperatura camerei până se răcorește și până îl dăm la frigider. Gușa a stat la răcit, la presă. No, peste chestia asta am pus un vas de fontă de 7 kg, deci nici așa nu cred că s-o presa foarte tare, dar oricum cred că arată mai... Da, uite, ceva mai... Deja s-a coagulat. Întoarcem cu șoricul în jos și acum avem căpățâna de usturoi curățată, un castron
boia, un pic de sare ne mai trebuie și 1-2 linguri de apă. Puteți să păstrați și din apa în care o fiert gușa. Eu am aruncat-o pe aia. Nu e esențial, că oricum puțin se pune apă, nici nu se mai simte. Și acum presăm bine usturoiul. Peste usturoiul zdrobit punem cam o linguriță de sare și asta e destul de sărată. Și apă, dar după ce frecăm un pic aici, trebuie să facem o pastă de usturoi. Așa, și adăugăm un pic de apă, așa, câte jumătate de lingură punem și amestecăm. Și încă un pic, echivalentul cam a 2 linguri de apă, nu mai mult. Cum am zis, gușa trebuie să fie rece și acum trebuie neapărat crestată. Îi facem model în romburi. Crestăm așa cam la 2 cm adâncime. Și încoace. Și acum romburi. Că așa e frumos să fie obaltul. Și de ce crestăm? Nu de design, ca să intre usturoiul și paprika în profunzime, să meargă cât mai jos. Uite aici unde e mai groasă, putem merge un pic mai adânc. Aici e partea mai groasă a bucății. Na, așa. Și acum luăm toată pasta de usturoi și o punem aici, pe suprafață, și o ungem bine de tot, inclusiv în acele crăpături pe care le-am creat acum. Așa să meargă până înăuntru. Bine de tot. Și aici în spate, glazură de usturoi. Putem pune un pic și pe lateral, să ia gust bun. Gușa asta are nevoie de timp de maturare, să nu se mănâncă imediat. Acum, după ce punem usturoi și boia, o dăm la frigider, în cutie închisă hermetic, să nu ne miroasă tot frigiderul. Și apoi de mâine o fi bună de mâncat. Este un preparat care se ține la rece, în frigider sau în cămară foarte rece dacă e iarnă. Na bun. Și acum ultimul pas, boia. O luăm și o presărăm. Cu lingură, cu ce vreți. Asta e paprică de Dorobanți, județul Arad, din Ardei special pentru paprică, e dulce. Puteți pune și un pic de boia iute, puteți folosi și mâna, e mai simplu. Bine de tot. Echivalentul a cel puțin 2 linguri de boia punem. O să vedeți că mâine, după ce o scoateți din frigider, din cutia aia cu capac, stratul ăsta de boia va fi umed, pentru că se udă de la carne, de la usturoi în primul rând. Și atunci, înainte de servire, ca să arate bine, e ca la tiramisu. Dacă îi se udă cacao de deasupra, îi mai dai o tură, să arate bine. Și acum putem merge la frigider. Eu prefer să o învelesc, îi pun tot hârtie de copt care să nu fie udă cu partea cealaltă și o dau la rece până mâine. Și mâine ne vedem și o degustăm. Na, ce ziceți? Am aranjat exact cum se mănâncă în Ardeal și în Banat. Ceapă roșie, usturoi, pită cu cartofi și bucata de obald. De obald solona sau, cum am zis, gușă. Hai să vedem cum se taie. Ca untul. Uite aici. O nebunie. Te-am tăiat un pic și acum facem soldăței, cătănuțe, cum zicea străbunica. Uite cât e de moale șoricul. O nebunie. Abia aștept să mâncăm. Na, deci am gustat, e o nebunie. Asta înseamnă gușă fiartă ca lumea, care se topește în gură. Uite aici. Poți să o întinzi aproape pe pâine, atât e de moale și de faină. Și fiartă cum o facem noi, tradițional în Ardeal și în Banat, în apă cu condimente. Nu în moare de varză sau în alte chestii. La noi nu se face așa. Și asta e de fapt originalul. Alții care au modificat pe parcurs îi privește. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, dați un like, un share, abonați-vă la canalul nostru pentru că vor urma și alte rețete de mezeluri
ardelenești și bănățene de pe vremuri, pe care le făceau și străbunicii noștri. Și de-abia aștept să ne revedem la următoarea rețetă. Ciao!